fiecare vară, Universitatea Copiilor își deschide porțile pentru copii în vârstă de 7-14 ani pentru a-și descoperi pasiunile și abilitățile. Cursurile s-au desfășurat la Universitatea din București și la Universitatea de Științe Agronomice și Medicină Veterinară. Facultatea de Horticultură a fost un atelier căutat de mulți copii. Au învățat despre arbori, arbuști, plante ornamentale și pom fructiferi. Una dintre cele mai interesante lecții a fost adaptarea plantelor la condițiile de climă. Au aflat informații interesante pe care vă invităm și pe dumneavoastră să le aflați. Ca să existe viață pe pământ, există fotosinteză. Este cel mai important proces pe care plantele îl desfășoară. De fapt, plantele sunt singurul laborator viu din natură. Ce se întâmplă, de fapt? Se preia dioxidul de carbon din atmosferă și în prezența luminii și a apei, acesta este transformat în glucoză, în substanță organică și, foarte important, ca rezultat al fotosintezei, obținem oxigenul, atât de necesar vieții, respirației. În funcție de cerințele față de lumină, plantele sunt și ele pretențioase sau mai puțin pretențioase. Cele care suportă o cantitate de lumină și o intensitate mare au frunze mai mari, groase, lucioase, pieloase și un sistem mecanic bine dezvoltat. Plantele care suportă umbra au frunzele ceva mai mici, tulpini subțiri, sistem mecanic mai slab dezvoltat. Ca o adaptare la factorul lumină, o avem dispunerea frunzelor. Un caz foarte interesant de adaptare o reprezintă eucaliptul. La această specie, frunzele se întorc către soare doar cu muchia, cu marginea frunzelor, să se ferească de insolația puternică. Iar în Australia sunt așa numitele păduri fără umbră, pădurile de eucalipt. La bumbac se întâmplă următorul fenomen. Dimineața, frunzele sunt în poziție paralelă cu tulpina, iar la amiază sunt perpendiculare pe tulpină. Spuneam că fotosinteza se întâmplă în frunze. Organul vegetativ specializat este frunza. Dar unele plante pot să facă fotosinteză și în alte organe vegetative. În rădăcini lățite, în tulpini îngroșate, în pețiol îngroșat, chiar ramuri, în cazul asparagusului se cheamă cladodii. Nu sunt frunze, dar fac fotosinteză. Să vă spun câte ceva despre temperatură. Soarele este un izvor nesecat care întreține viața pe pământ. Datorită lui, temperatura este distribuită neuniform pe suprafața terestră. Astfel că există trei tipuri de climat. Un climat cald, climat rece și climat temperat. Pentru fiecare plantă în parte există un anumit nivel de temperatură, care se încadrează între minim și maxim. La nivelul optim de temperatură, plantele vegetează și se dezvoltă cât se poate de bine. Trebuie să mai spun că temperatura influențează toate procesele vitale, de la germinația semințelor, creșterea plantelor, înflorire și fructificare. Astfel, plantele din zone reci s-au adaptat prin reducerea taliei. Deci sunt plante de talie mică, cu tulpini târătoare, care formează tufe compacte, care să mențină în interior o temperatură cât mai constantă. Cochlearia arctica este hreanul arctic care vegetează foarte bine la minus 46 de grade Celsius, iar larix în Siberia vegetează sau suportă temperaturi de minus 70 de grade. Sunt cunoscute speciile de conifere, de brad, molid sau pin, care rezistă peste iarnă în condițiile țării noastre. Rezistă și speciile de foioase, chiar dacă le cad frunzele, prin mugurii înveliți cu o foiță protectoare, un înveliș protector. Speciile de cereale s-au adaptat și rezistă peste iarnă în fază vegetativă. De asemenea și plantele bienale, panseluțele, bănuței, miozotisul. Iarna ele sunt în vegetație și au nevoie de aceste temperaturi scăzute. O altă grupă de plante care s-au adaptat sunt plantele geofite, respectiv plantele care au în pământ organe subterane, bulbi, tuberculi, tuberobulbi, ca organe de adaptare. Acestea
au muguri și le asigură perpetuarea speciei, iar partea vegetativă, partea aeriană, se usucă în condiții fie de căldură excesivă, fie de temperaturi scăzute. Și ele supraviețuiesc doar prin aceste organe subterane. Ca adaptări la factorul apă, am ales să vă dau câteva exemple. Nuforul galben sau nuforul alb, care trăiește cu rădăcinile în apă. Și papura, de asemenea. Aceste plante au niște canale aerifere, niște celule pline cu aer care le permite să plutească. Un alt exemplu interesant o reprezintă pădurile de mangrove. Acolo sunt specii, în zonele tropicale, ale căror rădăcini formează niște ramuri, care se cheamă pneumatofori, înalte până la 1 metru, care preiau aerul din atmosferă și îl duc la nivelul rădăcinilor scufundate în nămol. Spuneam că pe glob există și zone secetoase, fără apă. Și în aceste zone plantele s-au adaptat. Fie au dezvoltat un sistem radicular foarte, foarte profund. Plante de talie mici, de câțiva centimetri, au un sistem radicular foarte mare. În cazul speciei Ephedra, până la 11 metri. În cazul speciei Alhagi, până la 20 de metri. Adâncimea rădăcinii care caută apă. O altă adaptare este depozitarea substanțelor de rezervă. Produsele asimilației clorofiliene sunt folosite de către plantă, dar surplusul este depozitat în anumite țesuturi cu celule mari strâns unite între ele, iar la nevoie acestea se dizolvă și intră în circuit. Avem, de exemplu, cartofii, batatul, unde se acumulează mult amidon. Avem flori cu bulbi, cu tuberobulbi, cu rizomi, unde se adună substanțe de rezervă. Și semințe de floarea soarelui, de in, de cânepă sau de soia. Copiii au pus diverse întrebări pe măsura vârstei lor, dar și în baza a ceea ce au citit sau au observat despre plante. Ce chestia asta roșie? Aceea este un fruct de mamilaria. Poți să-l guști. Este foarte acrișor, este comestibil. E acrișor, da. Unele specii de cactus sunt comestibile. Florile de cactus sunt mari sau mici? Florile de cactus sunt și mari și mici. Important este că sunt foarte, foarte decorative. Unele țin o zi sau o noapte, altele mai multe zile. Am auzit că există specii de plante care au o suprafață ceruită pentru a nu elimina apa. Este adevărat? Este foarte adevărat, da, este o adaptare tot la condiții de secetă. Deci frunzele sunt acoperite cu un strat ca de ceară, de pruină, care împiedică evapotranspirația. Care este perioada de înflorire a cactușilor? De obicei vara, în condițiile țării noastre, de primăvara până toamna, de pe toată perioada verii, înfloresc. Iarna au nevoie de o perioadă de repaus. Să vedem dacă ați și reținut câte ceva din lecția noastră de astăzi. Care sunt cei mai importanți factori de mediu la care plantele s-au adaptat? Cei mai importanți factori de mediu sunt lumina, apa, solul, temperatura. Poți să ne dai câteva exemple de specii adaptate la condiții de mediu? Da, feriga, care preferă umbra, sau nuforul, care stă în apă. Spune-mi, te rog, cum crezi tu că această violetă de cameră, Sempaulia, este adaptată la condițiile de mediu? Ea s-a adaptat la condițiile de mediu prin creșterea unor firișoare de păr pe frunze care împiedică planta să transpire. Da, așa este. Este o plantă cu frunze pubescente sau păroase. Și trebuie să avem grijă când o udăm, nu care cumva să udăm frunzele, pentru că picăturile de apă care cad pe frunză provoacă arsuri și depreciază calitatea decorativă. Cum crezi că s-a adaptat această plantă la condițiile neprielnice de mediu, respectiv la secetă?
Prin frunzele groase pe care le are. Exact. Acumulează apă în țesuturi și frunzele s-au îngroșat. Da. Este o specie de crasula. Prin urmare, în funcție de condițiile mediului înconjurător, plantele își adaptează modul lor de viață. Astfel că există și plante parazite, semiparazite, chiar plante carnivore. O altă lecție a fost în Parcul Dendrobotanic al Facultății de Științe Agronomice, unde studenții Universității Copiilor au avut ocazia să afle informații noi despre adaptarea câtorva plante care înfloresc vara la condițiile de climă din țara noastră.